Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de OITK alături de Alex. Salut! Hai să mai facem un episod de OITK, pentru că este foarte tare. Hai, Arena 2, Alex. Da. Uite. Yipi! Azi Alex o să joace cu hack, cu Laura. Da. O să ne spargem. Așa? Ce? Am murit așa de repede. Că n-am murit, bă, că n-am murit. O avut săgeată. Mă, la ele ce periculoase sunt, mă. Cine are hack? Ai de capul meu. Filmăm hackeri. Direct pe forum. O, crnați. Toti, 2 kill-uri. Un kill adică. Ai, mă. Cine e pe Noxy 43? La grămadă. Ce cărare, ce cărare? Am omorât-o. Laura! Canaș. Ai de capul, nu am timp să trag. Ai nici în spate, în spate! Ai! Ce naiba? Doar 15 kill-uri. Noxy are hack. Oh my god, 15 kill-uri. Ai o critică. Gata. Ai de capul meu. Face split. Noxy left the game. Hai cărița. Cărița. Să ne jucăm 3 ture de OITK. O să jucăm 3 ture de OITK, nu? Da. Că da, mai. Da. Ce vrei? Combinație ceva? Da, să băgăm o melodie repede, tati. Să fie așa mai palpitant, mă. Ai, s-a oferit în ultima clipă. Top! Stai un pic, că nu te-ai dat muzică pe tare. Ce copii răi, mă, copii răi. Copii Laura, copii de 2-3 ani.
care nu știu PvP, vin cu kill-uri aici la uite că și dau mare că sunt bun. Și mă enervează. Deci... Și fetele astea nu știu cum se pricep așa de bine la PvP. Hai că uite, de la 10 km de mine. Mai am săgeți, frânați. Murit, am două săgeți toate. Așa, a. Bă, mergem cucă, cacă, cucă, bă. Se lasă pe hackerii. Nu, mă. În spatele tău, mă. Acum trebuie să câștig, că de nu... 30. Hai de capul meu. Haide! Ce dracu, mă! Lag! Dau eu kill-ul. Da, picior! Ha, am pălit-o! Treci aici! Hai de capul meu! Să-mi bag piciorul măsii. Deci aici. Doar 11 kg-uri. O, pe unde ți-a trecut săgeata, mă? Deci, oameni buni, aici s-a oprit filmarea, sunt prea mulți hacker și nu ne putem juca. La revedere!